Vă salut, dragi prieteni, suntem în Eforie Nord, la o gospodărie foarte frumoasă. Am mai fost aici și întrebarea este așa: de ce nu fructifică smochinul, deși are o vârstă foarte înaintată, are undeva la 15 ani și totuși lăstare, vedeți dumneavoastră aici, cât de lungi sunt, pornesc de la cep, de aici s-a fost format niște cepi, a crescut, s-a dus 1,70 m, iar de fructificat, fructifică doar de la jumătate, vedeți dumneavoastră, suntem pe data de 14 august și a început să facă niște fructe de la jumătate și doar la partea centrală, să spunem așa, la treimea de mijloc a făcut câteva fructe, în rest nimic. Și nu-i numai lăstarul ăsta, ci toți lăstarii au o creștere foarte puternică, iar fructificarea este slabă și dacă va reuși până la urmă să reducă la maturitate aceste fructe. Întrebarea este, cum am spus și mai înainte, ce se întâmplă de nu fructifică, pentru că până acum a fructificat în fiecare an. Răspunsul este în felul următor. Aici s-a făcut niște tăieri de regenerare, sau mai bine zis de coborârea coroanei, pentru că depășea zona gardului, încurca mult zona asta de aici și atunci s-a preferat să facă o reducere, să fie sub formă de tufă, să nu mai fie cu o coroană normală de pom. S-a făcut tăieri de coborâre, foarte puternice, în lemn gros de 4-5 ani și au pornit aceste stare în primăvară. De ce nu fructifică? Răspunsul este foarte simplu. S-a creat un dezechilibru între coroană și rădăcină. Rădăcina fiind aceeași, cu același volum, cu același potențial, iar partea terestră, coroana, a rămas mult mai redusă și acum primul pas pe care îl urmărește acest pom este ca să-și regleze raportul dintre coroană și rădăcină, adică să-și dezvolte coroana și să formeze coroana prima dată și după aceea să muncească, să producă fructe pentru perpetuarea speciei. Și atunci ce facem noi în situația asta? Lăsăm să formăm o nouă coroană și ajungem iar la forma respectivă la care am renunțat de fapt înainte, ca să intrăm în echilibru cu rădăcina? Nu e neapărat să facem acest lucru. Important este așa: atunci când facem o coborâre de coroană, adică preferăm un volum mai mic, că nu avem spațiu și nu ne interesează aglomerația asta, atunci trebuie să facem o reducere și de la rădăcini. Adică tăiem una din rădăcinile principale, reducem puterea rădăcinii, volumul rădăcinilor, ca să intre în echilibru cu partea aeriană. Așadar, în momentul când facem o tăiere de reducție, de modificare a dimensiunii coroanei, facem neapărat și la rădăcină. Dacă nu, 1 an, 2 ani, partea aeriană așa va arăta. Vor crește lăstare foarte mari, iar producția va fi foarte slabă sau deloc, până nu își întregește coroana. Acum, dacă tăierea pomului respectiv s-a făcut nu cu intenția de a reduce volumul neapărat că ne încurcă, ci pur și simplu cineva a venit și a tăiat și a făcut un aranjament de coroană, să spunem așa, a luat o parte importantă din volumul coroanei și ne-a dezavantajat în situația asta. Atunci ce facem noi? Nu e neapărat să mergem la rădăcini, uitați cum e în cazul nostru de aici, vedeți? În primul caz am spus că proprietarul a făcut scurtări în coroană, dar trebuia eliminat și o parte din rădăcini, cum este aceasta, una și una din partea cealaltă, descoperit și tăiată de aici, scoase, adică să nu mai tragă sevă, să reducem volumul rădăcinii. Dar în condiția în care s-a făcut o tăiere de reducția coroanei doar pentru că așa știu să facă cineva și nu cu intenția de a renunța la volumul coroanei, atunci 2 ani de zile vom suporta, vom face tăieri mai mici, mai puține, mai reduse, ca să putem să-i refacem coroana, după care pomul își va reveni și va intra în normalitate, adică va fructifica cum a făcut-o și înainte. În concluzie, dacă reducerea coroanei s-a făcut cu bune intenții, să faci o coroană mai redusă, un volum mai redus, tăiați și rădăcina ca să aveți fructificare în următorul an. Dacă s-a făcut din greșeală, atunci așteptăm 2 ani ca coroana să-și revine, să intre în raport 1 pe 1 cu rădăcina, după care veți avea fructe la fel ca în anii anteriori. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi. Sper că am răspuns la întrebarea dumneavoastră care vine pe canalul meu. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă, că este un canal de informații horticole gratuit de altfel. La revedere și succes pe toată linia!